Salutare! Eu sunt Silviu Dan Iliescu, iar în această seară am să vă arăt cum mi-am făcut un pedalboard din materiale de la Hornbach. Am pornit proiectul acesta în momentul în care am decis să mai adaug încă o pedală în lanțul de semnal, și anume un Hughes & Kettner Tube Rotosphere, care a fost mai mare decât mă așteptam eu. N-am avut niciun fel de șansă să-l înghesui în pedalboardul actual, așa că am făcut un drum până la Hornbach și mi-am luat ce am avut nevoie. În seara în care am început să lucrez la pedalboard, m-am gândit să fac și câteva story-uri pe Instagram, care au fost foarte bine primite, destul de multe reacții, destul de multe întrebări. Mulțumesc! Și în urma acestui fapt m-am decis să fac un video să vă arăt cum vă puteți face un pedalboard cu ceva materiale destul de accesibil. Prima chestie, pedalboardul în sine, materia primă. Am ales pentru construcția asta Tego, pentru care suprafața aceasta laminată, maro, grosimea este de 8 mm, n-am vrut să-l fac prea gros pentru a nu fi prea voluminos, prea greu. Din păcate, la Hornbach acest Tego se găsește doar la coală mare de 2,5 m pe 1,250 m, dar în schimb au niște băieți foarte amabili, debitează placa la ce dimensiune vrei tu, costă în jur de 100 și ceva de lei o coadă. Următoarea chestie a fost acest cornier sau profil U de aluminiu, pe care îl vedeți și aici. Se găsește la bară de 2 metri. Îl puteți considera de protecție sau estetic. Eu sigur l-am considerat estetic. Evident, ca să tăiem cornierul avem nevoie de un bonfire. Cornierul, pentru a fi îmbinat într-o formă de dreptunghi sau pătrat, depinde de dimensiunile pe care vreți să le aibă pedalboardul dumneavoastră, trebuie să fie tăiat în unghi de 45 de grade. Acum, puteți să faceți chestia asta și matematic dacă sunteți foarte buni la geometrie, dar eu recomand o astfel de sculă, nu știu cum îi zice, dar dacă mergeți acolo și întrebați de o sculă care să poată tăia la 45 de grade, vă vor duce la chestia asta. Datorită acestor canale unde intră lama fierăstrăului, aveți opțiunea de a tăia în unghi de 45, 22,5 sau 90. Toate pedalele le vom prinde de pedalboard cu Sky. Se găsește la metru, la rolă. Trebuie să luați atât Sky-ul tată, adică cel aspru, cât și Sky-ul mamă, cel mai fin. Sky-ul mamă eu personal l-am pus pe placă, iar Sky-ul tată l-am pus pe pedale. Vine și la set, și mamă și tată. L-am luat și pe ăsta de siguranță, dar nu mi-a plăcut că e alb. Pentru rutări am folosit acești suporți. Se cheamă suporți adeziv, nu cred că e denumirea oficială. În engleză le spune Cable Tie Mounts. Poți trece cablul deasupra și să legi mai apoi cu șoricel. Are dublu adeziv, se lipește direct pe placă. Îl recomand, sunt niște dimensiuni destul de mici. Cred că cea mai mică dimensiune 19 mm pe 19. Se găsesc la seturi de 10 sau 15 bucăți. Am ales să-i pun și un mâner ca să am de unde să-l apuc când îl scot din hard case. Este un mâner de mobilă, cred. Din păcate chiar modelul ăsta nu se mai fabrică. L-am luat pe ultimul de pe display. Cablurile de suport se prind cu șoricei finuți. Oricum, dacă aveți foarte multe pedale de înghesuit acolo, o să vă ajute chestia asta. Ca și cablaj am folosit Evidence Audio, nu datorită marketingului bun pe care l-au, în care atestă că sună într-un mare fel, și pentru faptul că este subțire și este ușor de modelat. Fiind subțire, poate fi
înghesuit în spații destul de strâmte și am mers cu mufele tot de la ei SIS Solderless, care te scapă cumva de lipitul cablurilor și al mufelor. Pur și simplu se decalotează cablul, se înfige aici, se înșurubează, sunt instrucțiuni. Cablurile le puteți găsi pe urmascapăturma.ro sau com, cred. Este o firmă de aici din Timișoara, singurul dealer autorizat de evidență audio din România. Căutați. Pentru a avea un routing cât mai curat, eu am ales să-mi creez pe dimensiuni cablurile de curent, nu să le folosesc pe acelea de la Power Source. Ăsta este singurul material pe care nu-l găsiți la Hornbach, și anume mufe și cablu subțire, nu industrial, cu doi conductori. Probabil la un magazin de electronice de prin cartier, sigur veți găsi, nu este nimic special, sunt niște mufe ordinare, un cablu ordinar, conduce curent. Orice cablu merge. Adițional, deoarece acest monstru folosește curent alternativ și nu curent continuu, cum folosesc toate celelalte pedale, vine cu sursă. Am optat să montez și un triplu stecker, evident tot prins cu Sky, și încă ceva ce am luat de la magazinul de electronice, un cablu cu mufă IEC în L. Evident am luat cablu greșit, ar fi fost bine mufa aici, dar asta este. În schimb, ce am făcut, l-am tăiat ca să-l fac mai scurt, să nu înghesui treaba. Dacă vreți să faceți chestia aceasta, pentru izolare vă recomand tub termocontractil, nu bandă izolatoare sau adezivă, scoci în niciun caz. Se nădesc cablurile, evident, puneți o bucată mică de tub ca să acoperiți zona aia înainte să le nădiți și după aia se încălzește cu bricheta, se strânge și nu mai are moarte. Bun, ca și signal chain, chitară, cablu, intră în fuz. Din fuz merge în wah-wah, care nu este aici vizibil. Din wah-wah intră în Octavio. Din Octavio merge aici, în cele două pedale de boost sau overdrive, adică Archer-ul și Tube Screamer-ul. Din Tube Screamer merge în Retro Vibe. Din Retro Vibe în El Capistan. El Capistanul după aia alimentează Polytune-ul, iar Polytune-ul intră în Rotosphere și mai apoi în stație. Rămâneți pe fir că urmează demo-ul, adică să vedem cum sună toată treaba și dacă merge. Pentru a demonstra sunetele din pedalboard o să folosesc acest Mesa Boogie, pentru că are un direct out care intră direct în placă, deci nu trebuie să-l dau foarte tare. Și ca difuzoare
O să folosesc difuzoarele din Twin Reverb, că nu mi-au mai rămas bani să mai iau o boxă. Și preiau și sunetul din difuzoare puțin cu un microfon aproape și unul de cameră mai departe. Bun, ăsta e sunetul de clean. Și ce am descoperit și a devenit pedala care merge în proporție de 99% din timp, tot timpul pornită, este pedala de fuz, pentru că îmi dă, cumva paradoxal, un clean mai murdar, ceea ce îmi place. Dar asta cu reducând volumul chitării. Să-i punem niște delay. Și poate pentru niște Hendrix ceva Univibe. Mai am și un Octavio care sună cumva precum o maimuță supărată. Asta că dacă iei tonul de pe chitară și cânti cumva jos, sună ca un fel de urliță. Să vedem fără fuz.
de fapt de ce am pornit proiectul cu pedalierul nou, că e cât un sfert din pedalier și n-am mai avut loc. Încă îmi dau seama cum se folosește, dar hai să vedem. Două pedale cumva tipice de overdrive, dar eu le folosesc ca și boost pentru sound-ul ăsta murdar, difuz, cu volumul puternic jos. Una e Archer-ul, care sună cam așa. Pedală cu headroom destul de mare. Și cea de nouă e clasicul Tube Screamer. Da, și de fapt cea mai importantă pedală din pedalboard, tunerul. Mulțumesc frumos pentru că ați așteptat până la final. Dacă cumva v-a plăcut acest video, lăsați-mi un coment despre părere, eventual un subscribe. Cred că o să mai fac și altele în măsura timpului. De obicei îmi place să-mi desfac stațiile să văd de ce merg. De cele mai multe ori mă curentez. Poate o să fac un video și despre asta, cred că o să fie amuzant. Ciao!